doua la Sânziana Nicolau, unde n-am deocamdată nimic de comentat, să vedem după. O fetiță care ar vrea să-i mai reduceți programul cu calculator. O văd foarte des pe calculator. Că e foarte interesant și de ce că fetița asta își dorește tare mult să meargă la concurs. Și să vedeți că eu zic că merită să investim în ea faptul ăsta că își dorește mult. Eu ajut, numai să mă ajutați și dumneavoastră cu programul de la calculator. Dar Sânzianu are o piesă foarte drăgălașă, o piesă care o va cânta și la concurs, o piesă pentru copilași.